Angajații companiei de apă Oltenia au debranșat primele 10 blocuri ce aparțin celor două asociații din filiaș cu cele mai mari datorii, peste 1 milion de lei. Sistarea apei la robinete îi nemulțumește în special pe cei care nu au restanțe. Pe scara dumneavoastră sunt de plată 250 de milioane. Păi ce trec eu dacă lumea nu plătește? Să supăr eu pentru lumea care nu plătește. Rău, sunt 250 de milioane pe scara, pe scara aceasta. Nu m-a interesat pe mine că dumneavoastră nu îți plătești bii, gastat, oprește-mi apa. Nu doar, hai de aici, au plinat toată scara. Mai urmăm o procedură. Oamenii sunt disperați și nu știu cum vor face față fără apă în apartamente. E foarte greu. Pentru noi e ceva... Deci ești un om mort fără apă, pur și simplu. Nu să speli un vas, nu să faci o baie. Ne descurcăm greu, vă dați seama, nu putem să facem o baie, nu știu, doar pentru gătit, pentru vase, pentru astea, găleți, bidoane. Aducem cu bidoane, cum să aducem? Aducem cu bidoane. Ca pe timpul răposatului. Debranșările vor continua și în zilele următoare în filiaș. Asociațiile cu datorii mari către compania de apă Oltenia au restanțe neachitate din septembrie 2013. Unii chiar sunt plecați, dar unii care locuiesc, care au deci niște servicii destul de bune și refuză să plătească. Ce datorii are asociația dumneavoastră în prezent? Undeva la 3 miliarde 200. De lei vechi? Da. Bine, noi am recuperat. A fost debitul mult mai mare și am recuperat. Iar alții sunt acționați în judecat. Am început acțiunea de sistare a serviciului, sistarea serviciului de alimentare cu apă și canalizare la asociațiile care au restanțe foarte mari. Asociația numărul 1 și asociația numărul 2 din orașul Filiaș, care împreună au o datorie de aproximativ 12 milioane. Apa potabilă va fi însă asigurată prin intermediul hidranților stradali și a fântânilor din oraș. Mâine vor începe debranșările și în orașul Craiova, la asociațiile cu datorii mari din mai multe cartiere din oraș. De măsura debranșării vor fi afectați și locuitorii din Calafat, Segarcea și Băilești, care înregistrează restanțe.